In my very long experience of music, which dates back more than 61 years now, there are a few events that I constantly think of as being exceptional experiences that never leave the memory, events that had a tremendously important influence on my life. One of those very extraordinary events was in December 1994, when I attended a performance of Verdi's La Traviata at the Royal Opera House, Covent Garden. I had already seen Angela Gheorghiu before singing in La Bohème the role of Mimi. As everybody knows, the performance that she gave of Violetta at the Royal Opera House, Covent Garden that year was one of the most sensational experiences in the memories of many people like myself, who were astonished by what they heard and what they saw. I had the wonderful experience of interviewing Angela shortly after that for a radio programme. It was a captivating experience all that time ago, both to meet her and also to realise what an extraordinarily intelligent and inspired artist I was speaking with. Not only a soprano of extraordinary technical accomplishment and virtuosity of an extremely rare degree, but also an artist of deep intelligence, deep awareness, and profound sensitivity. Over the years, I followed her career wherever it was possible to do so, and whenever it was possible to do so. I had the wonderful privilege of collaborating with Angela on the book which is launching in Romania tonight, which we launched here in England in October 2018. Angela Gheorghiu, A Life for Art. A fantastic privilege and honour for me to work with this incredible artist and wonderful human being on that book. And therefore it's particularly of great pleasure to me to be able to send my greeting to you all. I wish I could be with you. Sadly, for reasons that are beyond my control, I cannot. But particularly it means a lot to me that Angela's book is launching tonight in her own country, in Romania, a country that I visited in 1973, a country of beauty, a country of magic, seeing extraordinary architecture. And for me, as an adolescent young man, seeing wonderful-looking girls, Romanian girls everywhere. Well, about 21 years later, I met this extraordinary Romanian lady, Angela Gheorghiu. And it is one of the greatest joys of my life to know her, and one of the most wonderful privileges to be involved with one of the very greatest artists in the entire history of classical music performance. And I send to Angela and to all of you my very warmest greetings for the launch of her book tonight.
Să fim împreună în această sală atât de elegant, nobilă, care s-a inaugurat în 1911, când aristocrația României era în floare. Nu este Royal Opera House, dar este o sală care poate primi personalitatea uriașă a Angelei Gheorghiu. Un eveniment mare, într-o perioadă complicată, într-o perioadă în care pandemia pare că mai degrabă a îngenunchiat sufletul, mintea, dar în special cultura. Faptul că astăzi reușim să fim aici ca pe o insulă a fericirii și a culturii, la cel mai înalt nivel, cu un artist de geniu, cu o excepțională și unică divă a timpurilor noastre. Vom petrece o oră dincolo de cortină în această seară cu una dintre cele mai mari personalități a lumii artistice, de pretutindeni, cu un geniu, cu un har extraordinar. O invit în scenă, alături de noi, pe diva Angela Gheorghiu. Angela Gheorghiu. Vă mulțumim. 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 O onoare și un privilegiu, un eveniment unic în România zilelor noastre, o reverență în fața valorii Angelei Gheorghiu. Prologul muzical v-a introdus în misterul atât de cunoscut al vocii ei unice și inconfundabile. Această întâlnire prilejuită de apariția acestei cărți valoroase, document, impresionant discursul lui John Tolanski, un nume important care a însoțit-o pe Angela Gheorghiu zeci de ani. John Tolanski a fost percuționist la Royal Opera House, mai târziu realizator de documentare, de emisiuni de radio și s-a dedicat, aș spune ca printr-o vocație extraordinară, de a însoți această aventură pe marile scene ale lumii, ale Angelei Gheorghiu. Da, Marina. Vreau mai întâi să vă spun că sunt extrem de fericită când mi se pronunță numele atât de bine. Credeți-mă, mi s-a întâmplat foarte, foarte rar să aud numele meu atât de bine pronunțat și cu atâta dragoste și atâta căldură. Acum, ca să răspund la întrebarea, să mă rog, nu în întrebarea, deci așa, în conversația noastră și să spunem câteva cuvinte despre John Tolanski. Atunci când au început zilele unei cariere foarte, foarte grele și importante, pentru că eu am realizat lucrul acesta.
de foarte devreme. Și munca și greutatea înseamnă în a fi nu numai pe scenă, dar și înainte de scenă și după scenă, pentru discografia pe care am făcut-o, pentru că așa l-am cunoscut pe John Tolanski, eu făcând, bineînțeles, promoție adevărată, cum se practica pe vremea aceea, săptămâni întregi, făceam voiaje și atunci când stăteam într-o cameră de hotel, veneau, bineînțeles, jurnaliști din toată lumea sau mă duceam eu în altă țară și într-o bună zi l-am întâlnit pe John Tolanski. El a scris foarte multe cărți înainte despre alți mari artiști și a prins, începând, eu știu, cu Renata Tebaldi, Maria Callas, nu? Nume foarte, foarte mari la Covent Garden. Și încet, încet a făcut o muncă uriașă pentru a mă convinge, pentru că de ani și ani de zile, nu numai în Anglia, dar în multe țări, ca și în România, am mai spus într-un interviu, au fost două personalități din România care au dorit să scrie, m-am întâlnit deja cu ei, am avut o întâlnire de taină, dar nu le spun numele pentru că n-au scris nimic. Așa, dar legat de John Tolanski, trebuie să încep cu un lucru pe care vreau să-l menționez de la bun început. John Tolanski m-a cunoscut pe parcursul a aproape 30 de ani, împreună, bineînțeles, cu alți jurnaliști, oameni din mass media sau critici muzicali. Atunci când am început să gândesc ce aveam să spun despre această carte, bineînțeles, a venit într-o bună zi, au venit amintirile cele mai sensibile și de preț a oricărui om, copilăria, locul în care s-a născut. Și eu, întotdeauna până în clipa în care vă vorbesc, sunt cea mai româncă ființă de pe lume și atunci când am realizat că poate, atunci când îi povestesc lui John Tolanski, nu să iasă exact expresia și cuvintele și starea pe care eu am avut-o pe vremea copilăriei și studiilor mele. Și în România am avut odată, am citit un articol și m-a impresionat foarte, foarte mult. Și pentru această carte am apelat la această doamnă, vă rog frumos să închideți telefonul, la această doamnă, Sorana Savu, care este aici în sală și vreau să o salutăm și să-i mulțumim cu această ocazie. Sorana, îți mulțumesc foarte, foarte mult. Dar am vrut să mă apropii de cineva care am înțeles că mă cunoaște. Am înțeles că m-a văzut. Te-a însoțit, practic, și m-a însoțit de-a lungul carierei. Și cu această ocazie trebuie să spun că am avut cea mai mare surpriză a vieții mele când eu constatasem că aproape 90 și ceva la sută din mass media din România nu a făcut niciodată un voiaj, adică n-au realizat un interviu, un reportaj, orice despre mine în 30 de ani. Am aflat acum câteva zile cum că această doamnă absolut de sensibilitate fantastică, de fapt m-a auzit de ani și ani de zile, a venit peste tot, dar niciodată eu nu am știut de acest lucru. Și îți mulțumesc, Marina. Mi-ai făcut o surpriză superbă. Cred că această devoțiune a unui profesionist, de talia lui John Tolanski, a deschis ușa către personalitatea ta. Pentru că este greu și complicat, printre atâtea avioane, repetiții, studiu, înregistrări, concerte, spectacole și așa mai departe, să accepți în preajma ta, sigur cu distanța, nu aceasta de astăzi, cu distanța unei smerenii în fața unei personalități atât de complexe. Probabil că de asta
s-a întâmplat declicul și în 2018 această carte pe care Curtea Veche o lansează astăzi și noi le datorăm acest lucru, noi românii, bineînțeles. Da, Irene, dacă ești aici, vreau să-ți mulțumesc public. Mulțumesc foarte mult, Curtea Veche. Mulțumesc mult. Apreciez foarte mult toată munca pe care ați Și iată că creat-o. n-au trecut chiar atât de mulți ani cum ne-am fi așteptat, că noi mereu suntem în întârziere. Păi, am fost și eu pe aici. Voința mea întotdeauna a În contat enorm. 2018, la Royal Opera House, Da. această carte a intrat în lumea englezilor care te adoră, Da. Angela. Da, am vrut să încep, bineînțeles, acest teatru pentru mine este considerat, ca și New York, aș putea să spun, casa mea, pentru că s-au petrecut cele mai importante momente din cariera și din viața mea privată. Și, da, coincidență sau nu? Okay. Și am vrut să fie, bineînțeles, într-o limbă de circulație. Și am început bineînțeles că această carte va fi tradusă încet cu încetul în limbile de circulație, înseamnă franceză, italiană, germană și așa mai departe. Dar am vrut ca totuși următoarea treaptă, cea mai importantă pentru mine, este România și sunt foarte fericită pentru că în sfârșit am început biografia. Și mulțumim! Mulțumesc și eu! Da. Îi spuneam Angelei și aș vrea să vă fac și dumneavoastră această confesiune. Există multe șabloane într-o limbă actuală de lemn, din alte esențe, din alt fel de lemn decât cel de până în 1989, dar există șabloane mentale și deci și lingvistice. Norma limbii noastre literare este încălcată brutal și foarte agresiv, din ce în ce mai tare. I-am spus Angelei că nu este o carte care se citește ușor. Asta nu e ceva de speriat. Este o carte pe care, parcurgând-o, pentru că este vorba despre a pleca pe drumul unui destin, al unei aventuri, din copilărie, cum spunea Angela Gheorghiu mai devreme, și până în zilele noastre. Este un fel de Janus cu două fețe, o față pe care noi, ca spectatori, ca, să spunem, cunoscători ai lumii operei, lumii de spectacol, oameni care avem acasă și ascultăm pescule serioase, muzica așa cum se cuvine, care călătorim și vedem spectacole de operă, de teatru, de dans și așa mai departe, vedem un chip, o față a lui Janus. Cartea aceasta permite să vedem și Janusul ego-ului, persoanei care a realizat asemenea performanțe. O persoană foarte puternică, așa cum toată lumea asta pe care am auzit-o vorbind în foaier, la o șampanie, mă strecuram, habar n-aveau că sunt din România și intram în discuții și spuneau ce forță, ce putere. Această divă și această voce unică are enorm de multă fragilitate, sensibilitate, un tip de emoție tulburătoare, are momente grele. Orice artist de acest nivel nu este doar în lumina pe care noi îl cunoaștem. Există și părți de suferință, de anduranță, de întuneric, iar faptul că Angela Gheorghiu permite, prin intermediarul acesta, un mare profesionist, John Tolanski, să ridicăm puțin cortina și să pătrundem în misterul aventurii vieții ei, mi se pare un gest de mare generozitate.
Pentru că acest cuvânt, generozitate, este cel pe care l-am auzit cel mai des printre muzicieni din aceste mari orchestre care au însoțit-o cu multă dragoste pe Angela Gheorghiu, printre mașiniștii care la sfârșitul spectacolelor strâng decorul, cablurile și continuă să vorbească despre Angela, despre cel de la poartă care îți spune cu multă delicatețe: trebuie să așteptați mult, doamna Angela Gheorghiu stă de vorbă cu fiecare, dă autografe, dânsa este o divă. Drumul Angelei Gheorghiu este un drum ce ar fi putut să pară al unei tineri, unui copil remarcat pe la anumite sărbări, pe la anumite, cum erau, întâlniri de familie, cineva care cântă și încântă. Dar vocea Angelei a fost intuită. Și asta e o parte foarte emoționantă a cărții și destul de puțin cunoscută. Nu numai la noi, dar și în lume. A fost intuită de persoane, de profesori, care au întărit cumva și încrederea părinților. E complicat să fii părinte și cineva să-ți spună: aici este ceva, aici este o sămânță. Exact de asta voiam să vorbesc în seara asta. Cred că mă ierți pentru că te-am întrebat. E un dialog. Pentru că nu vreau să nu o fac astă seară. Întotdeauna, atunci când vorbești despre copilărie sau despre începuturi, te gândești la profesori, la oamenii care au fost în afara casei. Dar la mine, să spun, încrederea și înțelegerea cum că eu sunt un copil diferit și trebuie să spun în aceeași măsură și sora mea, pentru că eram două fete. La 1 an și jumătate diferență eram Angela și Elena, Gina și Nina. Și pe aceste două fete, părinții nu numai le-au ajutat, dar le-au creat de fiecare dată un loc, o scenă în familie, pentru vecini, pentru noi. Trebuie să spun, poate am spus-o de 1000 de ori, dar tatăl meu, intuiția lui, mi-aduc aminte când am învățat primul colind românesc, mi-a dat O ce veste minunată. Copiii nu cântă O ce veste minunată pentru că este destul de complicat și lung și destul de vocal. Bun, și tatăl meu m-a învățat acest colind. Și împreună, după aceea mai târziu, când am ajuns la grădiniță și eu cântam mult mai tare decât alții, cine știe cum, îmi pare rău că nu aveam aceste telefoane pe vremea aceea, să fie auzit exact cum emiteam sunetele, așa cum îmi imaginez că aici există foarte mulți oameni care mă cunosc de foarte multă vreme. Am tot spus de 1000 de ori, n-am cântat niciodată ca un copil normal, adică nu am cântat așa cum vorbeam. Aveam această impostație și eu și sora mea, deci vocile noastre erau atât de puternice că atunci când ieșeam în curte, în grădină sau în vișinul meu nemaipomenit, studioul meu favorit de acasă, se auzeau pe nu știu câte străzi, pentru că aflam după aceea și părinții și noi primeam complimente pentru asta. Și vreau cu această ocazie să le mulțumesc încă o dată a miliarda oară. Niciodată, nici unii dintre noi nu putem mulțumi într-atât părinții noștri. Mulțumesc mama, mulțumesc tatălui meu, care până astăzi au emoții pentru mine, se roagă în fiecare zi pentru mine, așa cum o făcea și pentru sora mea. Și mă înclin întotdeauna părinților care fac orice să-și susțină
sau să-și ajute copiii de când sunt mici pentru talentul lor. Sunt mulți prieteni astă seară aici. Da. Și sunt mulți prieteni care au spectacol, sunt mulți prieteni din țară care ar fi vrut să ajungă să o vadă pe Angela, să aibă acest privilegiu și să realizăm că suntem privilegiați în seara asta, să petrecem un timp cu Angela dincolo de cortină. Cum spunea și Angela Gheorghiu, probabil că sunt, sau nu, coincidențe. Prefața acestei cărți este scrisă de prietenul meu, excelența sa, ambasadorul României la Viena acum, domnul Emil Hurezeanu, care a scris această prefață când se pregătea să părăsească Berlinul, pentru că misiunea sa diplomatică, remarcabilă, se încheia la Berlin. Nu mi se pare o întâmplare că scrisul lui, semnătura lui, recunoașterea valorii și plecăciunea pe care o face Angelei prin cuvântul scris este un semn că suntem împreună. Vreau să vă adresez atât Angelei Gheorghiu, cât și dumneavoastră, tuturor celor de aici, salutul foarte cald și plin de dragoste și de recunoștință în fața valorii pe care vi-l transmite excelența sa, ambasadorul României la Viena, domnul Emil Hurezeanu. Angela Gheorghiu s-a născut la Adjud. Da. Ea își spune, spre deosebire de multe nume, își spune și își asumă data nașterii, ziua, locul. O face cu multă libertate, pentru că Angela este un spirit liber. A fost, este un spirit liber. Și dacă pentru mulți dintre noi ascensiunea către libertatea interioară și spre spiritualitate înseamnă o ascensiune dificilă, înseamnă efort, popasuri, poate, derută, rătăcire, Angela a avut un mare însoțitor cu care s-a născut și vorbește foarte mult despre lucrul ăsta, încă de mică, fiind conștientă, având control cumva la ceea ce se petrece cu ea. Angela Gheorghiu, copil, era un copil mai degrabă timid, mai degrabă retras, aș spune poate mai degrabă introvertit. Sora ei, Nina, fiind mult mai extrovertită, mai sociabilă. Probabil că perioada aceasta a fost una foarte importantă de a observa. Angelei Gheorghiu nu îi scapă nici un detaliu din jurul ei, de pe scenă, din tot ceea ce înseamnă o construcție. Dar să ne întoarcem la Adjud. Dacă vrei. Suntem aceeași generație, iar paginile de început m-au purtat, evident, și pe mine, poate nu atât în copilăria mea, dar în orice caz, în adolescență, în tinerețe, în perioada mea de formare, de liceu, de facultate, pentru că am parcurs la un an distanță aceleași timpuri, aceleași vremuri, aceleași vremuri și aceleași presiuni, tensiuni. Și aceleași persoane, aceiași artiști. Aceiași artiști. Da. Avem atât de mulți prieteni comuni în București. Da, acum vrei să-mi aduci aminte de Adjud. Adjudul l-am
să spun așa, l-am părăsit la 14 ani, eram foarte, foarte micuță. Cu siguranța și cu inconștiența, bineînțeles, și cu tupeul, aș putea spune, dar interior, în afară nu arătam niciodată nimic. Chiar dacă înțelegeam foarte multe lucruri, le țineam așa în mine, fierbeam. Și cum spun, cum eram destul de introvertită atunci când eram mică, între timp, mai am o expresie, am recuperat. Da. La Adjud am avut întotdeauna o atmosferă absolut impecabilă. Doresc ca oricare copil care are un minim talent în artă, sport, indiferent ce profesie, pictură, nu contează, să ai în jurul tău, să ai norocul, să ai în jurul tău profesor, educator. Educatoarea mea a înțeles că eu am o voce altfel și imediat s-a ocupat de mine și am cântat primul meu cântecel, asta o știe toată lumea, cu Johannes Brahms, am cântat un cântecel de leagăn. Și în românește și în germană l-am învățat în 2-3 ore. Bun, de atunci, orice se întâmpla important la Adjud și ca și mai târziu, până atunci când am terminat conservatorul, cred că nu s-a întâmplat niciodată ceva important artistic în Adjud și nu s-a întâmplat niciodată ceva important artistic la București, fără ca eu să fiu prezentă. Și lucrurile astea, atmosfera în care eu eram susținută, în care eu eram tot timpul lăudată, eram pusă cumva pe un piedestal. Eu nu înțelegeam lucrurile acestea. Pe vremea aceea, eu înțelegeam doar că toate lucrurile astea, adică tot ce vine de la profesorii mei, sunt doar pentru ca eu să studiez, pentru ca eu să-mi fac toate studiile, pentru că deci vremea studiilor mele a fost între anii 1980, deci eu am plecat în 1980 și până în 1990 am făcut Liceul de Arte George Enescu se chema, nu mai știu cum se numește, am făcut ambele liceuri, e prea lung de povestit. Pe amândouă, am făcut între amândouă, da. E întreagă poveste, nu are nicio importanță. Nu, pentru că se va citi. Da, se va citi, da, bun. Și erau exact vremurile cele mai grele. Vremurile în care, mi-aduc aminte, stăteam la cămin, primele zile plângeam ca o nebună după mama și după tata, și mi-aduc aminte chiar și de faptul că muream de foame. Mi-aduc aminte, nu știu dacă am scris în carte, doar așa să ne distrăm puțin, pentru că nu știam ce să mănânc ca să mă satur, mâncam varză și puneam zahăr peste ea. Să nu mâncați asta. Dar mă săturam și nu mai plângeam de foame. Dar în același timp, deci astea sunt de fapt niște amintiri, atunci erau triste. Dar faptul că eu în jurul meu am avut profesori și oameni care m-au ajutat, cum să spun, cu o dragoste părintească. Întotdeauna cineva a vrut să mă ajute, cineva a vrut să-mi dea lecții pe gratis, cineva a vrut să ia parte la construcția mea. Și eu împreună cu toți oamenii din jurul meu, niciodată, nicio secundă, întotdeauna discursurile mele se iau din context și probabil oamenii își imaginează că sunt plină de mine, pentru că eu am știut întotdeauna ce voi face. Da, am știut întotdeauna ce voi face, nu m-am gândit nicio secundă că nu voi face ceea ce am făcut, dar în contextul în care eu eram susținută de toată lumea. Plus că eu m-am născut cu un dar. Pardon? Cu un instinct. Cu un instinct. Instinctul ăsta a fost, pe lângă talentul vocal, a fost unul din talentele mele cele mai puternice. Deci acest instinct m-a ajutat să înțeleg și eu ceea ce vedeau cei din jur. Și atunci eu m-am simțit responsabilă. Eu va trebui să studiez, eu va trebui să mă dedic.
sub toate formele posibile, chiar și atunci când voi fi mai mare sau când voi cunoaște, bineînțeles, când voi avea și eu o parte de, nu știu, de întâlniri galante, știți voi cum sunt fetele la liceu și la conservator, ceea ce eu nu am făcut. Eu pe vremea liceului și al conservatorului, eu n-am avut timp de nimeni. Eu am avut timp doar de studiu și am avut timp ca și în această sală sau în toate sălile din București, eu în fiecare seară a liceului și apoi la conservator, eu nu am pierdut nicio premieră, niciun spectacol de nicăieri. Cinema deci în fiecare seară aici este prezentă, cred, Eugenia Moise, colega mea de la Canto Popular, cred că e aici, nu știu dacă e aici. În fiecare seară noi mergeam și vedeam un spectacol să înghițim tot ce se poate, bine sau mai puțin bine, pentru că și atunci când nu este bine poți învăța, poți să înțelegi ceea ce va urma pe talentul tău și pe puterile tale. Această perioadă este perioada în care eu, studentă la filologie, împreună cu colegi de-ai mei arhitecți, astăzi mari arhitecți, studenți la medicină, la teatru, la bele arte, formam un grup și, într-adevăr, mergeam. Și spun mai repede pentru că timpul, oricât l-am dilatat, și aș vrea în seara asta să-i forțăm limitele ca să putem să te ascultăm cât mai mult, dar el e limitat. Este. În perioada aceea l-am cunoscut pe scurt, în practica mea la radio, pe Iosif Sava. Mai atins. Căruia se pare că amândouă, în feluri diferite, îi datorăm enorm. Foarte și la lift, ducându-mă spre fonoteca de aur a radioului, înalt, impozant, am mers în fonoteca de aur și a zis: o să fac niște spectacole cu cei de la conservator. Anunțați grupul să vină. Atunci am ascultat-o prima oară pe Angela studentă și toată lumea din grup mergeam, bineînțeles, discutam prin atelierele de la arhitecți sau la bele arte, la ceramiști în special, și absolut toată lumea, bineînțeles, fumând, în aburii visării, în care simțeam că ne pierdem. Toată lumea spunea: băi, Angela Burlacu e tare. Și întotdeauna Iosif Sava mă chema și mă întreba: ce părere ai? Și a spus, îi spuneam, nu părerea unui specialist, a unui om care, prin educație, sigur, avea acces. Și atunci Iosif Sava a spus: această Angela va ajunge cea mai mare. Să nu uitați, este un om de cultură care a susținut-o, și care a crezut în harul și în vocea ei. Și mai târziu mergeam la radio și mă învăța cum să o depistez pe Angela Gheorghiu. Îmi punea mai multe înregistrări cu aceeași operă. M-a învățat o vreme cum să o depistez și apoi 24 de înregistrări am avut cu La Traviata, în spațiul acela ciudat al radioului, unde exista un șoarece, nu de bibliotecă, de benzi. Și nu am greșit niciodată să-i recunosc vocea. După 1990, și trebuie să știți, și sunt mulți aici, colegi de-ai noștri de generație, care știu ce timpuri am trecut și noi trebuie să vorbim despre timpul întunericului și al trădării și al umbrelor care ne bântuiau. Dar eram tinere și credeam în lumină și am mers către lumină și ne-am orientat către valoare, fiecare în felul lui. În 1990, slava, cum îi place
îi spunem și noi lui Rostropovici așa, dar Angela Gheorghiu îi spune slava într-un fel profund, profund. A fost muzicianul care a cântat un preludiu de Bach pe care Șostakovici l-a compus. Dedicat. I-a fost profesor în fața zidului Berlinului. Cânta, lumea nu-l urmărea și se ruga ca cele două părți să se reconcilieze. Mi-aduc aminte momentul. În Europa și în sufletul lui. Așa este. Mi-aduc aminte... Deci mari muzicieni, mari artiști ai lumii au fost, ca și tine, în momentele cruciale. Cheie și cruciale, acolo. Acolo unde a fost nevoie cetății. de ei. Absolut. Așa, nu vreau să trec de acest prieten și înger păzitor al meu, domnul Iosif Sava. Parcă am auzit așa un suspin în sală. Iosif Sava avea și el acest flair, acest nas pentru cei care aveau talent. Bineînțeles că îi lăuda pe toți. Nu știu dacă înțelegeți ce vreau să spun, pentru că trebuia să îi lauzi pe toți. Toți erau cei mai. Dar noi aveam întâlnirile noastre și întotdeauna făcea ca seratele muzicale să aibă un punct comun cu mine. Alegea și subiecte de operă care erau legate cu literatura, unde veneau mari actori, scriitori. Alegeam, nu știu, Alexandru Dumas, Dama cu camelii și, bineînțeles, legat de Traviata, Manon și alte lucrări care întotdeauna aveau un punct comun, literatura, ceea ce o știm foarte bine, dar el făcea aceste minunății. Și întotdeauna eu aveam la clasa de canto un personaj pe care acum eu nici nu vreau să-i pronunț numele, pentru că ne-a făcut, nu numai pe mine, pe foarte mulți, să suferim momente atroce pe vremea comunismului. 6 ani de nenorocire. Și acest domn Iosif Sava mi-a spus textual: întotdeauna tu vii la mine, indiferent ce se întâmplă, eu te apăr, voi fi întotdeauna spatele tău. Și acești oameni pe care eu îi întâlneam, prin el, actori, chiar oameni politici, medici, scriitori, poeți, deci muzicieni de toate felurile până la jazz. Deci făceam întotdeauna, poate unii dintre voi ați fost la aceste serate, mi-au rămas în suflet. Și bineînțeles, când domnul Iosif Sava mi-a spus de la primul an de studiu, imediat cum ai se termin conservatorul, vei cânta la Metropolitan. Și atunci când eu am ajuns la Metropolitan, așa cum el mi-a prevăzut, mi-aduc aminte că primele cuvinte de mulțumire au fost către el. A fost unul dintre cele mai importante și stâlpi ai culturii din România. Și vreau să... Și mai departe, și iartă-mă că trebuie să spun acum, și a fost, dacă pot să spun, pentru tine, a fost cel care pur și simplu a înțeles că se află în fața unei fete extrem de educate, cu viitor, cu o sinceritate, cu o deschidere, așa cum ești tu și tot ceea ce eu întotdeauna te-am urmărit și am văzut că el avea dreptate în tot ce a spus atunci când a pus ochii pe tine. Și ca o mică, tot în șirul coincidențelor despre care vorbeam și o să trec mai repede, dar am vrut să poposim în partea asta poate mai puțin cunoscută despre Angela Gheorghiu. În seara asta este în sală băiatul lui Iosif Sava, venit de la New York
Nu pot să... Nu vrea, a fost o surpriză pentru Angela, surpriza mea, pardon, pentru că povestea merge mai departe, îmbrățișezi, nu știu pentru unde că Eduard Sava este un om extrem de cultivat, la rândul lui pianist, mare artist și un excepțional observator al artei. Scrie la România Literară o pagină despre S-a făcut arta... pielea de găină, e un semn. Da. Mulțumesc. Vreau să vă citesc. Cartea asta e foarte bine structurată și are o formulă extrem de inteligentă. Pe lângă valurile de confesiune, cu echilibru și măsura în toate lucrurile pe care Angela le-a făcut și fără de măsură pe scenă, există câteva rânduri scrise de mari personalități, mari. O să le descoperiți și citiți rândurile, pentru că paginile astea sunt documente intense. Sunt oglinzile în care personalitatea Angelei Gheorghiu s-a reflectat și dau documentului acesta o și mai mare vibrație. Lady Valerie Solti, soția dirijorului Georg Solti, un perfecționist, un mărturisitor, un om care sfințea cu prezența sa rigoarea. Și Angela Gheorghiu este un poem al rigorii. Vreau să vorbesc doar despre acest moment la care s-a referit și John Tolanski, despre care știm. Dar Lady Solti spune așa: pe Gheorghe îl preocupa foarte tare ideea de a avea în rolul Violetei pe cineva care, prin voce și joc actoricesc, să poată întrupa puritatea pe care o văzuse în fata aceasta simplă. Când Angela Gheorghiu a dat audiția cu Georg Solti, el a fost izbit de vocea și de muzicalitatea ei excepționale. Era un talent înnăscut, care în mod clar primise în România o educație vocală ieșită din comun. Avea și înfățișarea ideală pentru rol. Chiar și așa. A vrut să o mai audă încă o dată, ca abia apoi să aibă părerea lui Richard Eyre și, după această întâlnire, s-a scris istorie. Este momentul în care tânăra, foarte tânăra, Angela Gheorghiu își ia realmente, după debutul ei de la Viena, după alte locuri în care a cântat și deja captase interesul, se dusese vorba. Dar această apariție pe care Solti a intuit-o, pe care Richard Eyre, regizorul pe care noi l-am cunoscut venind în România după 1990, aici, la București, au construit în jurul acestei personalități, în jurul grației, delicateței și inteligenței, nu doar vocale, inteligenței și intuiției Angelei Gheorghiu, unul dintre cele mai mari spectacole pe care Royal Opera House a știut să-l prețuiască și cred că zborul spre această fulminantă și extraordinară carieră Angela Gheorghiu l-a avut acolo și așa înțelegi, mergând acolo, ascultând-o acolo, de ce o adoră. Da, mulțumesc. Este un pic mai complicat. Dar noi spuneam Scholti, da. Scholti, pentru acum, că avea... nu știu, în orice caz, la prima întâlnire mi-a spus să-i spun Gheorg, deci Gheorg a rămas.
Pentru că întotdeauna eu fac această remarcă și de la acești oameni am înțeles, și nu numai. În artă nu există gen, bărbat, femeie, nu există vârstă, nu există religie, nu există nimic. Deci în momentul în care o repetiție începe și un grup artistic, care în operă este cel mai complex, pentru că avem și teatru și muzică și balet și scenografie și tot ce avem la teatru și în sălile de concert, deci este extrem de complex, am avut sentimentul de a face parte dintr-o familie. Au durat probabil cât am făcut cunoștință. Angela, Georg, Richard, here we are. Și de atunci am fost o familie. Eu cred în această fuziune și în această familie și ei mi-au confirmat și am înțeles de atunci ca în momentul în care eu accept sau am în minte să fac o nouă producție sau mă duc într-un teatru și accept un contract, eu trebuie să știu dinainte cine face regia, ce rol am, este bine, nu este bine, ce orchestră, ce partener, așa cum eu v-am spus de 1000 de ori. Pentru că visul meu și ideea mea fixă, sau nu știu cum să spun, obsesia mea, a fost responsabilitatea și a mea, nu numai a unui director de teatru, de a avea rezultatul cel mai bun. Ca atunci când eu am terminat un spectacol sau o înregistrare să fie de referință. Dacă aceste, aceste elemente nu erau, eu ori mă făceam nevăzută, ori spuneam, ce este aici? Este o traviată din 1900, nu știu, 40, pardon, odată am avut o singură experiență și era pe vremea SS-ului german. Și când am văzut, zic, dragilor, eu am semnat un contract, cum îmi spun de 1000 de ori, pe contractul meu sunt 2 nume proprii, al meu și al compozitorului. Și eu vreau să respect compozitorul. Nu am găsit pe Giuseppe Verdi și nici Traviata. Vă salut, arrivederci, ciao. Puteți să luați pe altcineva. Deci această luptă a mea, în 30 de ani, unică, bineînțeles că probabil că mi-am făcut dușmani, mult spus, dar oameni care nu au fost de acord cu ideile mele, dar întotdeauna am fost credincioasă motivației pentru care și noi suntem aici. Partiturile și genialitatea unui compozitor alăturată cu un scriitor. Deci aceste două genii care nouă ne-au dat, cel puțin mie, mai multe Biblii, eu am fost și sunt în continuare ca un sclav m-am simțit, dar nu sclav în sensul, ca cineva care trebuie să respecte la punct și virgulă tot ce a dorit compozitorul. Și mergând spre experiența mea din Traviata, bineînțeles că am avut-o în toate teatrele lumii, din cele mai năstrușnice. Am avut, doar așa și aici, o mică distracție, m-am dus la o Traviată nouă la Paris și regizorul a venit cu bucletul din CD-ul meu. Deci nu știa absolut nimic. În operă încă se poartă această incredibilă neconcordanță ca noi să venim super pregătiți, dar regizorul să nu înțeleagă niciun cuvânt din limba italiană. Apropo de regizor și de spectacole, datorită generozității Angelei Gheorghiu și a timului din jurul ei dedicat și îngerpăzitor, ați putut vedea pe parcursul discuției noastre. Mulțumesc, care, să știți Mihai, că mulțumesc, Florentina, mulțumesc, prietenii mei. Nu mai avem mult de stat cu Angela. Ați putut vedea imagini spectaculoase. Uite, la Boheme este o producție care se poate face cât se poate de modern. Chiar și eu, la Liceul de Artă George Enescu, am trăit la Vidiu Bohem, exact. Se poate spune.
Despre cariera ei sunt convinsă că nu este locul să vorbim aici, pentru că nu facem. Aveți o carte în care veți fi purtați prin zborul, cumva pe deasupra lumii, cum îmi place să spun că zboară Margareta lui Bulgakov peste Moscova. Veți putea descoperi momente fantastice, confesiuni, întâlniri, inteligența ei lucidă, decizii, momente de înregistrare, concerte, gale. Poate că este personalitatea care a apărut în cele mai extraordinare momente. Angela, cum se vede lumea de la balconul atât de cunoscut al reginei Elisabeta II? Wow! E mult de poveste. O să citiți ceva aici. Nu pot. Este prea mult. Există... Să vezi în fața ta 1 milion de oameni. Deci, oameni care sunt emoționați pentru ceea ce aud, ceea ce simt, pentru o regină și nu numai... acum, apropo, măcar așa un pic să punctăm. Eu mă rog și vă rog și pe voi și pe domniile voastre să vă rugați împreună cu mine ca și România să aibă parte de oameni care decid în România pentru cultură și pentru artă. România are nevoie de oameni care să construiască și să lase ceva și în România, pentru că așa cum sunt și eu un exemplu, primul exemplu deja de 30 de ani vorbesc de muzică și cred că din punct de vedere artistic Constantin Brâncuș deja a avut această soartă și alți muzicieni sau artiști din România care nu se mai întorc în România. Trebuie să facem orice posibil, să le deschidem ușile și voi să aveți o reacție. Dacă publicul nu are o reacție către acești oameni care au datoria în a construi pentru artă și în România, nu se va putea rezolva niciodată nimic. Deci doar vă invit cu un gând în a ne ruga și la propriu și la figurat pentru a avea o treaptă superioară culturală și în România. Da, vă rog foarte mult. Și a fi liberi. Bineînțeles, fără libertate. Da. Cu libertatea, bineînțeles, cu libertatea în a ne exprima exact cu talentul și cu darul pe care ni-l dă, bineînțeles, bunul Dumnezeu. Fără nu se poate absolut nimic. Și tot în seara asta sunt mulți prieteni. Da. Mă scuzați, eu nu văd în sală. Dar nici eu, să știți, pentru că avem niște reflectoare. Dar știu că este aici o altă prietena noastră comună, da? Maica stareță Gabriela Platon de la Voroneț, cu care ani de zile am împărtășit experiențe, pentru că ea a mers și a văzut enorm de multe spectacole și foarte discret și cu multă smerenie a ocrotit-o pe Angela. Mulțumesc, măicuță. Mai avem puțin. Și apropo și de Casa Regală engleză, ți-am trimis acolo, mai ții minte? Pe Prințul Charles. Pe Prințul Charles. Citind, veți descoperi mulți dintre dumneavoastră lucruri pe care, într-un fel sau altul, Angela Gheorghiu le-a mai spus de-a lungul timpului, dar aici este o mare generozitate, pentru că, așa cum vă spuneam, ridică mai mult cortina spre interiorul formării, încercărilor, marilor succese de pe cele mai mari scene cu putință de la Metropolitan și am fost extrem de emoționată să primesc de la Metropolitan, de la orchestra pe care Angela a susținut-o. Ei sunt în șomaj de peste 1 an și jumătate, mari muzicieni care însoțesc marile voci sunt în șomaj de când a început această pandemie, iar Angela Gheorghiu a făcut pro bono
a cântat, a îndemnat pentru donații și așa mai departe. Nu de mult a fost ziua Angelei și toată orchestra, extrem de emoționată, i-a transmis un mesaj Angelei. Dar cred că ați văzut, așa recunoașteți, ați văzut, nu-i așa? Foarte frumos. Să-i aplaudăm pe ei. Da, este extrem de profund pentru un artist să înțeleagă că este iubit, că este susținut și ajutat de colegii lui. Eu sunt un artist născut în România, dar de 30 de ani nu sunt un artist român, pentru că în România nimeni cred că nu m-a văzut nici într-un rol. Deci eu încă nu am debutat. Eu voi fi o debutantă în România, dar încă nu știm când. Ce paradox! Așa, dar eu am colegi în toată lumea și acești colegi de toate naționalitățile adoră și sunt emoționați și sunt extraordinar de iubitori față de artiștii din România din totdeauna. Trebuie să știți lucrul ăsta. Avem o țară, ca și în momentul în care eu vă vorbesc, sunt foarte, foarte mulți artiști care în ziua în care noi vă vorbim, în care eu vă vorbesc, artiștii români nu sunt invitați la festivaluri în România. Deci, ideea de respect față de artiștii din România, nouă întotdeauna, sau mă rog, de 30 de ani, pentru că eu am această dovadă, ne-a fost dată în toată lumea, mai puțin în România. Dar dacă voi aveți reacții, dacă de aici porniți ca un bul de nej, așa să-l creșteți cât mai mare, ca în această țară sau românii din afară să poată să susțină și să ajute și mai ales să ceară să-și vadă artiștii români la ei acasă. Foarte pe scurt, două rânduri vreau să vă citesc. Angela Gheorghiu probabil că are unele din cele mai mari decorații din lume, de la cele mai mari personalități, dar pentru că vorbea de valoare și de respectare și pentru că noi trebuie să ne respectăm modelele aici și pretutindeni, două vorbe vreau să vă citesc din argumentul majestății sale, regele Mihai I al României, când i-a acordat Angelei Gheorghiu decorația Nihil sine Deo, pentru că reprezintă un simbol al valorilor culturale perene, ale operei mondiale, al devenirii prin educație și cultură și al României peste hotare, pentru cariera sa bogată, pentru talentul său exemplar și pentru măreția reprezentațiilor sale scenice, pentru bogăția rolurilor interpretate și pentru că prin activitatea sa publică promovează profesionalismul și demnitatea omului de cultură. Pentru susținerea publică a familiei mele, pentru întărirea legăturii dintre România și familia regală, familiile regale ale lumii, prin reprezentațiile sale internaționale, noi conferim decorația regală Nihil sine Deo, Mihai I. O ultimă încercare de a spune ce înseamnă pentru mine succesiunea diversității rolurilor Angelei Gheorghiu. Aș vrea acum, la sfârșit, să încercăm să definim nu geniul tău, nu greutatea, nu munca, nu harul,
Și această, poate, relație misterioasă, magică, între miracol și iubire. Cred că nu este posibil pe pământ viață, sentimente, fără, nu știu, creație. Omul este o creație a lui Dumnezeu și sper, eu nu am această certitudine, că a făcut-o din dragoste. Nu întotdeauna sunt momente fericite ale omului pe pământ, de multe ori ne întrebăm dacă sunt ce se întâmplă, de unde venim și unde ne ducem, dar această corelare pe care ai făcut-o, eu am simțit-o toată viața. Dumnezeu mi-a dat această bucurie în a-L simți. Pentru că nu întotdeauna toată lumea are această, să zic, această putere sau acest dar. Eu întotdeauna l-am avut și am vrut, de fapt, să împărtășesc ceea ce eu am realizat de când sunt mică. Am primit de la Dumnezeu ca până și în această seară și anii ce vor urma, cât îmi va lăsa această voce, eu vreau și mai ales și prin cuvântul meu sau prin exemplul meu, eu vreau să împărtășesc iubirea, armonia, frumosul în toate formele lui. Și vă mulțumesc pentru că ați venit, dragii mei! Mulțumesc, Marina! Nu este ușor. Mulțumesc! Deci eu sunt întotdeauna un om care nu depune eforturi pentru a fi cumva. Eu sunt ceea ce sunt, acasă, pe scenă, mai târziu, oriunde și oricând, atât cât inima îmi va bătea în acest trup. Vă mulțumesc pentru că ați venit încă o dată. Vreau să vă spun... Mai avem ceva? Da. Mai avem? Mai avem. O secundă. Ia să auzim. Datorită, repet, efortului generos al editurii Curtea Absolut, Veche, da. a tuturor celor care, cu multă delicatețe și implicare și iubire față de Angela Gheorghiu, au realizat această carte, această seară, această întâlnire. Da. Au făcut posibil ca Angela Gheorghiu să stea împreună cu noi în vremurile astea atât de tulburi și de grele. După ce vom încheia aici, Angela Gheorghiu vă așteaptă în foaierul teatrului pentru autografe. Asta înseamnă că trebuie să cumpărați cartea. Și pentru că dumneavoastră ați intrat în sală însoțiți de miracolul vocii ei și cumva v-ați pregătit interior pentru întâlnirea din seara aceasta, aș vrea să urmărim împreună și să nu ne ridicăm, un moment dintr-o La Traviata, ca să ne luăm cumva nu la revedere, ci pe curând, cu va urma, să plecăm de aici ducând povestea mai departe și reverența noastră față de un model și, repet, față de diva pe care, cu adevărat, în lumea operei mondiale o avem și există. Angela Gheorghiu.
Doamnelor și domnilor, mulțumim Teatrului Odeon, unei echipe minunate, cerul înstelat deasupra noastră și legea morală din noi, Angela Gheorghiu. Mulțumesc, foarte frumoasă sunteți. Mulțumesc. Vă mulțumesc, doamnelor. Mersi. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Mulțumesc mult. Mersi. Mulțumesc. Cu cât mai puțin stăm aici, mă duc să mă schimb. Bine? Bucurați-vă de Mersi, mersi mult. această mersi. surpriză pe care Teatrul Mersi. Odeon, mă rog, surpriză, Mersi frumos. ghilimele, Eu nu pot să țin așa plafonul ceva. Uite, magic. te rog frumos, Așa pune-l a fost acolo. Îți construit mulțumesc, acest mersi teatru, mult. astfel Vă încât noi mulțumesc. am vrut ca vocea Violetei de la Scala din Milano, care s-a auzit în seara asta la Teatrul Odeon, să meargă sus, de unde a venit. Mulțumesc. Mulțumim! Mulțumesc. Mersi.